întârziat o leacă că... N-ai întârziat deloc, ai 8 jumate. 8 jumate. A venit un coleg de acolo pe la Buzău, de la un pod pe la Zideci. Da, îl filmăm pe domnul... Pregătiți, pregătiți? Vrei, da, ce-o treabă, frate. Pregătire, pregătit. Unde mai șmecherii că e un frig de mori? Ce sorel a ieșit, ce frumos e! Și nu vă încălțați, domnul? Mamă, ce salopetă! Ce e zăpadă? Da. N-am mai văzut zăpadă la Crăciun de la tine. Am pus și eu un cuțit aici. Ce figuțe! Să fii cu minte. Văd, a înghețat boligar. Ți-a ajuns, n-are rost să intrăm doi aici acolo. Este dacă îl cunoaște, e? Da. Cât de mare. Dacă te-am sportit cu noi. Adică, e? Mână mângâie, o să râde de castigur. Încet. Mai bagi că nu e băgat la coasă. This is just a mental thing going through my mind. I want you all the time. Can't you see I'm in love with it, girl? Are you blind to the fact? My biggest thrill is when it's your will to commit that sex act, baby. Pleasure to the highest degree puts me on the edge of madness. Your love is the baddest. I've got to have this feeling of your body close to mine. Make you moan and whine. I believe in it. That is my pleasure. Your body's like sheet music. I love every measure. Kiss you up north to your southernmost region. I got my stamina up in the French Foreign Legion. Give it to you slow, cause that's the way you like it. I'm your quarterback, baby, hike it, baby, hike it. Start with a stroke, into a shove. You play Madonna, justify my love. I'll play you sweat, make it last forever. Now we're in Las Vegas, baby, pull the lever again and again. Yeah, that's it. Sex is strong, so believe in it.
Cause I'm all about to get more anyway without a doubt. And I won't stop until I make you rock. So understand that I can make you dance, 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 dance. The beat is on, you know it's hitting. Get on the floor, don't wanna see nobody sitting. Cause I go in slow. When I'm on the mic, make you dance. And do what you like. It's a simple calculation like 1 and 1 is 2. I don't do this all for me, I do it all for you. And I won't stop until I make you rock. So understand that I can make you dance. This beat is hot. This beat is hot. Talking about a hard beat. This beat is hot. Get funky now. Get funky. Get funky now. Yo, bring it back. This beat is hot. This beat is hot. Talking about a hard beat. This beat is hot. This beat is This beat is hot. Ramona Cărnătoreasa. Și cu mama principeasa. Ești pe drumul cel bun. Încarcă-mi iar, că poate cu Iona, Cum te-am învățat? este cap iar. Ia, țineți mâna aici. Nu pot de Țineți mâna acolo, aici. Acolo sau Nu e aici? carne. este carne. Nu. Să ce de ea. Nu. Dar de ce s-a desprins? A stricat tulum. Dacă era, De ce s-a desprins? era din sticlă, să spargea. Nu mai zic de ce s-a A căzut desprins. carne? Ce-a căzut acolo? A căzut carnea? Nu a căzut acolo. Nu, păi mai a căzut ceva jos. Las fierbinți. Luați de aici. Material. Afumătoarea în derulare. Mâine termin afumătoarea. Mâine. E mult de muncă la tabla asta aici. Acolo unde pun jarul. Matale, câți ani ai făcut? 82? Și 5, auzi? Mulți înainte. Mulți înainte. 85 are. Ce faci în martie? În martie. În martie, pe 17. Hai că nu. Așa. Astăzi am terminat de făcut prima noastră afumătoare.
Aici am făcut rumegușul dintr-un gutui pe care l-am tăiat astăzi, verde, umed, și niște vișini mai vechi uscat, jumate umed uscat, s-a făcut rumegușul. Aici este cutia afumătorii, la care m-am chinuit 2 zile, ieri și astăzi. Aici avem fumul. Așa. Și aici e cutia afumătorii, burlanul care merge sub ea. Și aici e cutia cu mirodenii. Tobă, șuncă, cârnați, ciolan, la afumat. Forță. Yeah. Beton. Super lucrare. Am înțeles din pui, eu te-am de carne, dacă vrei să iei prăjită. Da. Ai înțeles că am înțeles? Și numai eu încălzești. Nu mai Ce? încălzesc. Dar de ce să eu încălzesc? N-am înțeles, am înțeles. Hai, du-te cu camera ta de aceea. Dar ce are camera? Nu vreau să mă văd în poză. Dar nu e poză, e filmare. Ești în filmare, ce? Păi de ce nu vrei? Când faci o filmare, când faci o poză, te mai aranjezi și tu nițel apar și tu în poză. Ba, ciuciu, bă, tu faci în poză. Hai, du-te și aranjează-te atunci să-ți fac o filmare. Te duci? Cu căciula pe ori, cu baznoa. Păi dă-le jos. Cu... le trage cu pozele. E filmare. Da. Dă-le jos să-ți trag o poză. Da, cum să stau cu capul. Ei, atunci stai așa. Așadar, sâmbătă am tăiat porcul, al nostru. Luni pe al lui Mircel. Marți și miercuri am lucrat la cutia asta pentru afumătoare. Aici am făcut niște rumeguși dintr-un gutui pe care l-am tăiat verde. Am amestecat cu un vișin care era uscat. Jumate umed, jumate uscat. Asta e cutia. Și acolo este fumul și jarul. Am lucrat 2 zile la cutia asta. Burlanul care duce fumul. Și la asta am lucrat 3 zile.